președinte Călin Georgescu! Dă-i mai jos, dă-te mai jos! România este condusă astăzi de toată clasa. Puterea colonială franceză va părăsi România, iar Statele Unite ale Americii și președintele Donald Trump, ca un mare lider mondial ce este, vor fi partenerii loiali ai României pe termen foarte lung. Și asta se va întâmpla, tot acest lucru se va întâmpla prin hotărârea și determinarea poporului român. Vă mulțumesc! Călin Georgescu, președinte! Călin Georgescu, președinte! Călin Georgescu!